Ce sărbătorim de Rusalii? De Rusalii? Dacă nu credeți, nu știu. Pe mai puțin și vin Rusaliile. Înălțarea, domnule. Sărbătorim de Rusalii. Constantin și Elena. E bine? Rusaliile. Nu vreau să fiu nicios. Păi sunt acum, eu cum am sunat. Ok, ca idee, ce... De unde vine? N-am zic, ziceți. E ceva, aoleu, Rusalii e o sărbătoare foarte mare. Nu se urcă în copac. Multe. Nu se spală. Nu, da, asta e sărbătoare mare, dar... E rău de... E... Ce sărbătorim noi la Rusalii? În privință de religie la Rusalii, am fost la biserică. Așa. Și la Rusalii am fost Iona în casă și am afumat pe afară. Așa se face la Rusalii. Și la Rusalii sunt călușari. Păi de-aia îi se spune ca să nu te ia de Rusalii, Da, dar trebuie să te afumi, da, și să te afumi. Împarte usturoi și toți tinerii la Rusalii, atunci când se împarte usturoiul, spun că își va visa consoarta. Da. Rusaliile au venit ca proveniență pe timpuri de când cu zânele. Când venea și era cu ursitori și cu elea. Așa, se adunau tinerii, făceau focul la marginea la câte un sat. Mai dădeau drumul și la roată, încingea roata, îi dădea drumul de sus, mai multe sunt cu Rusaliile, sunt niște chestii care... Lasă-mă să termin, Mihai.